Bună, bine, am revenit la Ariana Garjna. Aceasta este lecția recapitulativă. Am avut 14 lecții incredibile, am trecut prin 9 capitole, care e o realizare incredibilă. Nu e o treime din toată lucrarea, ci capitolele astea sunt mai scurte. Am acoperit cam 20% din întreg textul lui Nagarjuna și comentariul lui Chani Lama. Și, apropo, și comentariul lui Tsongkhapa, pentru că Chani Lama l-a acoperit și pe lui Tsongkhapa. Și o muncă excelentă. Așa că hai să ne distrăm puțin, hai să ne relaxăm puțin. Am 7 prieteni cu mine aici, în prezenți. Și hai să discutăm puțin despre ce am studiat și poate și voi de acasă să vă bucurați ascultându-ne pe noi cum ne pierdem prin întuneric. Deci, am început cu capitolul 9, care se cheamă o investigare a ceea ce ar fi putut fi acolo înainte. E un titlu ciudat. Investigare despre cine ar fi putut fi înainte să ajungem noi acolo. Cine ar fi putut fi acolo înainte? Să vă arăt pozele, iar prietenii mei speciali să ghicească despre ce am discutat în cadrul acelui capitol, uitându-se la poză. Și să vă dau și eu indicii că eu l-am studiat înainte, că nici eu nu prea știu pe de rost, da? Deci, prima poză. Poate să explice cineva pe scurt ce se întâmplă aici, iar eu voi repeta ca să rămână pe înregistrare. Pe scurt, ce se întâmplă aici? E o fetiță, are un telescop, iese afară din casă să se uite la stele, dar înainte să se uite la stele, este ea un astronom sau nu? Deci ce a fost mai înainte, astronomul sau stelele? E o glumă, da? Ea a ieșit prima, Geshe-la. Da, încă nu era astronom atunci. De ce? Pentru că nu se uita la stele încă. Stai puțin. Deci trebuie să se uite la stele înainte să fie astronom. Da, nu poți să denumești astronom până nu se uită la stele. Deci stelele au fost primele. Și apoi mai târziu a devenit astronom. Deci încă n-a ieșit din casă prima dată ea. Deci asta e problema, pentru că datorită felului greșit în care privim realitatea, suntem mereu confuzi despre cum funcționează lucrurile. Întotdeauna. Chiar și cu cineva care se uită la ceva, noi nu înțelegem. Și în capitolul ăsta a abordat special simțul văzului și celelalte, și cum guști, și cum simți, și cum auzi, simțurile. Ce vine primul? Obiectul sau vederea? Când te uiți la un perete, era peretele înainte ca tu să te uiți la el sau ai deschis și semințele s-au deschis și apoi peretele a fost acolo ca să-l vezi? Deci poate că se întâmplă invers. Nu e ca și când deschizi ochii și vezi un perete. Poate că deschizi ochii și creezi un perete. Deci asta este cu simțul văzului. Și nu se simte așa, se simte ca și când peretele era acolo înainte. Deci asta se poate aplica și la mantrele din Medicine Buddha. Deci tu reciți mantra. Și apoi crezi că mantra schimbă cancerul cuiva sau ceva de genul. Deci mantra vine prima, da? Și apoi se vindecă cancerul. Nu. De ce? Pentru că până când nu vindeci cancerul cu ceva cuvinte magice, ele nu sunt mantre. Mantra înseamnă cuvinte de putere. Când ele până nu-și arată puterea, ele nu sunt mantre. Deci poți să spui mantre înainte ca cancerul să se vindece? Poți să reciți mantre înainte ca cancerul să se vindece? Da sau nu? Nu poți. Nu e mantra până când nu primești vindecarea. Deci, trebuie să te gândești la lucrurile astea. Nagarjuna zice așa: dacă nu înțelegi punctele astea, nu-mi pasă dacă reciți mantre. Poate
ai noroc și vindeci pe cineva pentru că au făcut ceva bun acum 10.000 de vieți. Dar dacă vrei ca mantra să vindece, trebuie să înțelegi că mantra nu e mantra până când vindecarea nu apare. Deci mantra e imposibil să vindece, să cauzeze. Deci altceva se întâmplă. Deci nu e mantra care cauzează vindecarea. E că mintea ta creează mantra, mintea ta creează o sesiune de meditație și mintea ta creează o vindecare a cancerului. Pac, pac, pac. Nu tac, tac, tac în exterior. Deci nu fă mantre crezând că mantrele vor vindeca persoana. Salvează vieți, protejează vieți. Ajută viețile altor oameni. Am văzut ceva funny azi, am făcut și o poză. E un nou cuvânt în lumea corporatiștilor. Se cheamă greenwashing, adică speli la verde. În engleză, whitewashing. Ai făcut ceva nasol și apoi dai cu alb, adică arată bine. Și acum e un cuvânt nou, greenwashing, adică iei credit pentru că nu ai perpetuat amprenta de carbon pentru ceva ce n-ai făcut. Și zic, am salvat copaci. Și zici, unde sunt copacii salvați? Și zic, nu știu. Deci asta se cheamă că speli cu verde acum, speli la greenwashing, nu știu cum să-l traduc. Pare că mantra cauzează ca cancerul să vindece, dar de fapt, salvarea vieților animalelor, de exemplu, și prin faptul că îți limitezi amprenta de carbon, salvezi animale. Și apoi mantrele vor funcționa ca să oprești cancerul, da? Să vindeci. Deci mantra vine de la tine, recitarea vine de la tine și vindecarea vine de la tine. Nu e că vorbitul, recitatul cauzează vindecarea. Deci trebuie să salvezi vieți înainte să reciți mantre și astfel mantrele vor funcționa. Asta e vacuitatea mantrei. Ok. Apropo, așa se întâmplă și cu vindecarea pe care o poți primi înainte ca să existe mantrele, da? Mă bucur că v-ați amintit de poza asta. Asta e puțin mai grea. Vă amintiți? Ia să alegem poza. Yeah, okay, good. It's the next picture, right? Okay. Următoarea Now poză we're on asta. chapter 10, which was called, if you look at the picture, you can guess. Asta e capitolul 10, o investigare despre focul și lemnul de foc. Deci suntem la următorul capitol. Și vreau să înțeleg cum este conectat capitolul 10 de capitolul 9. Deci despre foc și lemn de foc, iar cel 9 despre cum funcționează lumea, era cel 9. Cum focul arde lemnul, similar cu astronomul care e astronom doar până nu se uită la stele. Deci, capitolul 9 era despre cum observi un obiect, cum subiectul interacționează cu obiectul. Capitolul 10, dacă ți-aduce aminte, cine a adus vorba despre foc și lemn de foc? Celălalt, interlocutorul lui Nagarjuna. El a zis, uite ce, Nagarjuna, lasă-ne cu toată mentalizarea asta. Lucrurile sunt mai simple. E similar cu focul care arde lemnul de foc. Felul cum ochiul vede peretele e similar cu focul care arde lemnul de foc. De ce o complici? Și Nagarjuna zice, nu crezi că e complicat când arzi lemnul de foc? Hai să-ți pun niște întrebări. Și de asta am poza asta. Oamenilor care stau la foc, uitându-se la foc. Încercam să fac o tranziție dintre capitolul 9 și 10. Capitolul 9 era despre cum vezi lumea. Capitolul 10 este despre ce se întâmplă cu adevărat când focul arde
Lemnul de foc. Dar înainte ca focul să ardă lemnul de foc, cum poți să-l numești lemn de foc? Cum poți să-l denumești lemn de foc înainte? Următorul. What is the next one? Care? Despre ce e vorba? Now, we definitely have a problem here. Avem o problemă evidentă You aici. guys aren't showing them in the same order. Nu știu dacă afișați în ordinea în care le-am predat. Ar trebui să fie ordinea aia. I think the next one is still. Cred că următorul... No, forget chapter numbers. Stick to the order that Finder puts them in. No, okay. Well, I think the next one is lighting a cigarette. I think we're still. I'm sorry, I saw a finger. Okay. Oh, there we go. Am văzut. All right, now, I'll give you a clue and you tell me what's going on here. Îți dau un indiciu și tu îmi spui ce se întâmplă. The flame is not Flacăra touching the cigarette. nu atinge țigara. That's a clue. Asta e un Why did I indiciu. choose this picture? De ce am ales poza asta? I'll start the conversation. Okay. Încep conversația. Este focul lemnul de foc sau nu? No, that No. fire acts on the firewood, right? Focul acționează asupra lemnului de foc. Let's just Deci, confirm. This is hai how să you do it. confirmăm. Hai să confirmăm întâi lucrul ăsta. Da, așa facem o dezbatere. Da, nicio problemă. Hai întâi să o luăm pe Is the pași. fire the fire? Este focul lemnul de foc? Nu. So, Deci, fire's acting on the firewood, right? focul acționează asupra Yeah, lemnului so de foc. they're Da. separate things. Deci sunt lucruri separate, da? Așa facem în dezbatere cu degetele. Deci sunt lucruri separate, da? Yes or no? Da sau Do nu? they ever touch? Se ating vreodată? No. Okay. No. So Ok. you can light a cigarette Deci poți să aprinzi o țigară deschizând o brechetă la 10.000 de kilometri, pentru că ei nu trebuie să se atingă, nu? Deci încercam să găsesc o poză care are puțin spațiu între flacără și... Adică spațiul ăla ar putea fi și 10 milioane de kilometri, că oricum nu contează. Deci dacă focul nu este țigară, nu atinge, atunci, dacă nu este țigara, atunci unde e punctul de contact între țigară și foc? Dacă ei nu se ating niciodată, ele nu se ating. Deci nu poți aprinde o țigară. Dar dacă se ating, atunci există o parte a cauzei care atinge rezultatul. Corect? Și în cazul ăla, ceva din trecut care deja s-a dus poate afecta ceva din prezent. Nu, pentru că s-a dus. Dacă s-a dus chiar și cu o milisecundă în trecut sau și cu 1.000.000 de ani în trecut, nu mai contează, nu poate face nimic. Ceva din trecut nu-ți poate arde degetul și nu-ți poate aprinde țigara. Altfel, ele ar exista simultan. Ok. De care e ideea, Gheșela? De ce discutăm noi de toate lucrurile astea? Lasă-mă să-mi fac mantrele. Dar ce încerc eu să zic? Că la momentul când tu termini cu mantra de recitat, ea s-a dus și nu poate vindeca cancerul. Ceva de acum 1.000.000 de ani nu poate vindeca cancerul și ceva de jumătate de secundă în trecut nu poate vindeca cancerul pentru că s-a dus și nu există. Și nu poate atinge orice dacă nu este aici. Mantrele nu pot vindeca cancerul. Nu se poate întâmpla lucrurile așa. Dar Geshe-la, am auzit multe lucruri cu oameni povești care au vindecat cu mantre. Nu, mintea ta a creat persoana care a făcut mantra, sunetul și cancerul vindecat. Dacă vrei să vindeci cancerul, ok, fă mantre, dar fă mantre, dar în același timp adună karma. Salvează milioane de animale. Deci dacă repari încălzirea globală în atmosferă, schimbatul climatului, vei avea ocazia să salvezi 50 de miliarde de animale. Deci și atunci poți să spui mantre oricând. Lucrurile se vor întâmpla. Lucruri imposibile. Următoarea poză. Este
Ce e and aici? be prepared to prove it. Fii pregătit să o dovedești, What's in it? să o argumentezi, adică. Ce e în poza aici? Yeah, why is it firewood? E lemn de foc. De ce e lemn de foc? Until you start a fire. Pentru că cu el pornești focul, da. Până nu arde, ăsta nu poate fi lemn de foc, pentru că încă nu a luat foc. Da, e același lucru, da, nu te confuza. Apropo, suntem încă la capitolul 10. Încă investigăm lemnul de foc. Nagarjuna petrece mult timp la capitolul 10. Pare că e ceva important pentru el. Următoarea poză. Yeah, we're still in chapter 10, Încă suntem la capitolul 10. and we're talking about dependent origination. Discutăm despre What's the interdependență. short way to describe Care e origination? calea scurtă de a descrie interdependența? Ce a zis primul rând Buddha când a predat acest lucru? A zis, dacă lucrul ăsta se întâmplă, atunci celălalt se întâmplă. N-a spus că sunt 12 linkuri în roata vieții, etc. Nu. A zis, dacă asta se întâmplă, aia altă se va întâmpla, sigur. A făcut cu mâna așa. Dacă se întâmplă asta, atunci se întâmplă aia altă. Da? Ok? It's not dependent origination. Asta e interdependența. Mai târziu au pus nume mai evoluate. Dar prima dată a zis așa, dacă asta se întâmplă, aia altă se va întâmpla. Precum mama îți spune, dacă tu faci asta, atunci ți se va întâmpla aia. Mama a încercat să te învețe interdependent, cauză și efect. Deci ce înseamnă asta? Think about it. Gândește-te. Second thing to happen. Al doilea lucru care se întâmplă depinde de primul. Dacă faci ăsta, ăsta la altul se va întâmpla. Dacă vorbești de dependență, al doilea lucru depinde de primul. E precum, iată, ceașca și șervețelul de cafea. Ăsta este lucrul care s-a întâmplat și asta este cauza. Cauza susține rezultatul. Dacă faci acest lucru, vei primi acesta de mai sus. Pentru că acesta depinde de cel de jos. De să primești cel de sus, depinde de cel de jos. Deci o relație interdependentă. Rezultatele stau pe cauze. Nu e așa. Când vine rezultatul, cauza a plecat de mult timp, nu? Deci nu există dependență. Poți să anulezi toate acele linkuri din roata vieții. E imposibil. De ce? Pentru că să ai dependență, lucruri care se întâmplă al doilea trebuie să depindă de ce se întâmplă în primul rând. Și dacă cel din primul rând este plecat deja, a dispărut, atunci nu există dependență, ci doar un șervețel care a căzut pe podea. Deci asta înseamnă cu adevărat. Deci unde este dependența? $100. Întrebare. Uite aici cu părțile pixului. Eu zic că ceva e dependent de altceva în poza asta. Eu spun că ceva depinde de altceva din poza asta pentru $100. Să-mi spună de ce depinde. Să-mi spună cineva. $100 pentru pace. Pixul depinde de semințe. Asta e o poză păcălitoare. Ce depinde de ce? Și el o să zică, pixul se așează pe tablă și pace zice, nu. Pixul depinde de semințele mele. Asta e tot. Asta a fost o imagine inteligentă. Cine își va mai aminti după ce o să mor eu de pozele astea inteligente. Următoarea. Ok. Poate că nu sunt unde trebuie. Okay, we got the bundle of firewood. We got the pin on the desk. Oh, right, you're right. Okay, good. The other guy said, Celălalt
îi spune lui Nagarjuna, you uite can ce, see poți that vedea că fire comes from the firewood. For focul example, vine din lemnul de foc. Uite, nu-mi pasă că tu spui că or you say the focul e fire lemn de is foc separate sau from the firewood. că focul e separat de lemn de foc. Nu contează cu adevărat. Dacă on some pui un dry chibrit It's pe gonna- lemn No, I don't uscată care să what kind of ardă. philosophy Nu-mi you have. pasă ce You know, filozofii I știi can burn tu, your house down. eu Watch pot să-ți ard casa. Uite-te la mine. And you can philosophize Și apoi outside poți să of it. filozofezi But cât vrei. anyone can see Dar oricine poate that observa when you put a match că near a bunch atunci of când dry pui stuff, un chibrit lângă ceva uscată, and să then ardă. Nagarjuna Și replies, Nagarjuna "This zice, picture, îi răspunde cu poza asta. what's the point of the picture?" Care e ideea acestei poze? Well, I'm saying, Eu zic așa, why did I use colored glasses? de ce am pus aici niște ochelari colorați? Yeah, just because you see it that way, Doar doesn't- pentru că vezi lucrurile în felul ăsta, nu înseamnă că sunt corecte. Ochii your tăi, equipment is broken. echipamentul tău e stricat. Asta ar zice Nagarjuna. Iar răspunde. Și uite, fiți atenți, totul din roata vieții este stricat. Mi-a luat mulți ani să-mi dau seama de lucrul ăsta. Dacă ceva este pictat în roata vieții, în interiorul roții, în interiorul marginii, este stricat. Totul de acolo e stricat, da? Deci, ochii tăi, care sunt a cincea legătură, clădirile goale din roata vieții, sunt stricați. Ochii sunt stricați. Nu-mi spune că focul arde lemnul pentru că eu pot să văd lucrul ăsta. Adică e totul roz pe lumea asta, a? Este telefonul meu alb roz? De ce spui asta? Pentru că dacă tu ai ochelari roz, o să ți se pară toate roz, da? Și i-ai purtat mereu pe ochi. Te-ai născut cu acești ochelari și îi porți până când mori. Te naști cu un defect în ochii tăi. Care e cel mai celebru exemplu? E ca o cataractă. Adică ai ca o zgrietură pe cornea ochiului și crezi că sunt spărturi și în porțelan, dar de fapt era o spărtură, o zgrietură pe ochiul tău. Deci, conform cu budismul, bineînțeles că mintea ta nu înțelege orice, totul, dar e mai mult de atât. Ochiul tău e stricat. Mereu vezi lucrurile în mod greșit. Când crezi că ai văzut un chibrit care aprinde un foc sau mantră care vindecă cancerul, e o problemă cu ochii tăi. Nu se întâmplă. Nu e ce se întâmplă. Dar ce se întâmplă cu adevărat, Geshe-la? Tu ai salvat multe vieți în trecut și sau copaci, acel copac pe care l-ai plantat a salvat multe animale și apoi ai făcut mantre și s-au vindecat animale. Asta s-au vindecat cancere. Dacă Nagarjuna are dreptate, atunci trebuie să avem grijă și de animale și de oameni, zice Nagarjuna. Următor. Poza asta are legătură cu ce discutam. Spuneți-mi. Uite cu asta, cu pășitul. Cu pășitul e conectată poza asta. Yeah, good. $100 for the young man. Oh, you're just self-reporting, okay? If you don't report, it's not my problem. At what point is the pizza done? Deci, care e punctul când pizza s-a făcut? Care e momentul când pizza este coaptă, făcută? Deci e foc în trecut, foc în viitor și foc în prezent. Și asta în momentul prezent se mișcă. Deci ce a gătit perfect pizza? Tu ai făcut cină pentru altcineva cu câteva săptămâni și nu ai ars-o, da? Ai făcut cină pentru acum 2 săptămâni și apoi te-ai dus la pizza și ai cumpărat și era perfectă. Deci asta e... El a nimerit punctul între a nu fi nici prea puțin coaptă, nici prea mult. Deci unde e
punctul în care nu ai traversat camera asta. Unul s-a întâmplat, celălalt încă nu s-a întâmplat. Și unde e punctul de întâlnire? Nu se poate, că nu există. Totul vine de la tine, nu e în încăperea asta. Când intri printr-o ușă, ce se întâmplă cu adevărat? Când treci printr-o ușă. Imagini mai mici, mai mari, creează din mintea ta și creează cadrul ușii din ce în ce mai mare, apoi din ce în ce mai mic, după ce ai trecut. Am citit odată o poveste simpatică despre un copac care a fost supra-solicitat, un copac de 500 de ani, bătrân, când oamenii mergeau pe vremuri, viața era and then as they walked away, I had to shrink. And it was okay. But now, 80 miles an hour, I mean, deci pe vremuri, viața era mai liniștită pentru că eu trebuia să cresc și trebuia să cresc pe măsură ce oamenii se apropie de mine și apoi să mă îngustez pe măsură ce se depărtează, zice copacul. Dar acum e mai greu pentru că oamenii merg cu mult mai mare viteză în zilele noastre și asta era din perspectiva copacului. Yeah, and what's the favorite? Ce e aici? What do they call it? It's not bitching. It's similar. Gersla's always kvetching. Yeah, kvetch is good. Gersla's always good. Geshe-la face mereu niște afirmații despre o țestoasă. Cine vrea să-mi spună? Care e afirmația pe care Geshe-la o face în special despre poza asta? Dacă crezi că lumea este purtată pe spatele unei țestoase, good. Yeah, $100. Don't forget to tell my wife. Okay. $100. Stai să repetem. Deci, acum 3000 de ani, în India, oamenii credeau că întreaga lume era pe spatele unei țestoase, că era pământul plat și era ținut de o țestoasă. Dacă nu înțelegi, dacă ai o neînțelegere despre cum s-a întâmplat toată lumea, atunci nu înțelegi orice din viață, totul din viața ta nu-l mai înțelegi. Dacă nu înțelegi cum focul arde lemnul, atunci trebuie să înțelegi și mantrele. O vei face, da? Și vă dau niște posibilități. Câți oameni din India străveche înțelegeau despre forma lumii corect? Zero. Poți să-i spui 10 milioane, 15 milioane, nu știu câți erau atunci. Câți la sută din ei se înșelau? 100%. Deci, în teorie, e posibil că și noi ne înșelăm 100%. Și s-a întâmplat în trecut că oamenii aveau idei greșite despre toate lucrurile din jur. Și poate că și noi ne înșelăm despre tot. Sau dacă nu înțelegi focul, sau cum cresc plantele, sau cum țipă soțul la tine, poate că te înșeli și despre restul. De ce vorbim noi de soți? Mereu e un soț în bucătărie. Doar gândește-te la posibilitatea asta. Dacă cartea asta este corectă, atunci tot ceea ce gândești e greșit. Asta înseamnă că orice acțiune pe care ai luat-o în viața ta era greșită. Când ai aprins lumina, să aprinzi becul, când ai aprins becul, era greșit. Când ai băgat cheia să pornești mașina, era greșit. E nebunie completă. Ar trebui să cauți pe cineva să-ți dea, ar trebui să-i dai cuiva să-l plimbi cu mașina și apoi să pornești mașina ta. Următoarea.
This picture, by the way, we're Poza on asta, chapter aici 11. suntem la So capitolul this is the third 11. chapter we worked. E al By the treilea way, pe care l-am not every studiat class acum. was a separate chapter. Some Nu classes în fiecare lecție am Some studiat chapters un took more capitol. than În unele clase am făcut mai mult de un Chapter capitol. 11. Am Chapter studiat 11 is un called capitol mai multe investigation clase. of a first beginning. Capitolul And a 11 final se beginning. cheamă investigarea a unui prim început și finalului final al lucrurilor. You know, did the Când l-au întrebat pe did Buddha, Sansara have a beginning? oare Sansara a avut un început sau sfârșit? El ce a What did he zis? say? Ce a zis el? Well, yeah. E but bine. then- What was the question? They Care a didn't fost say, întrebarea? is Nu, there- n-a fost așa. They said, L-au întrebat, yeah, is it evident to you? îți este evidentă Good. ție? Adică ai văzut acel And început? so Asta this l-am picture întrebat. is meant to Deci poza asta describe. descrie, Okay, if you ask me, does everything have dacă a mă beginning? întrebi, I can answer ori you on two levels. lucrurile au un început, pot să-ți răspund în două I feluri, can pe answer două you on two niveluri. levels. On an obvious level, Pe nivelul I can evident, say no. pot because să zic everything has a nu, cause, pentru că therefore totul no are o cause. There is cauză, no astfel beginning. că nu există un început la lucruri. La un nivel mai profund, Why do we think anything begins? de ce credem că orice are un început? When did this Ar class avea. begin? Când a început clasa About asta? 100 years. Acum 100 de ani? When did this class begin? Când a început clasa asta? Lecția. Când The seeds in your mind, când semințele din mintea ta s-au deschis on a deeper level, la un nivel mai this profund, class, lecția asta nu a avut început. the class didn't start. Clasa nu a Your seeds început, opened. ci Got it? semințele tale s-au Don't deschis. ask me, did the class Nu start? mă Don't întreba ask me dacă how a long the început. class started. Nu mă, Did you notice I'm not using the timer anymore? nu mă întreba că durează. Ați observat că nu mai am ceas? Nu mă întreba când a început sau că durează. Clasa a început când semințele ți s-au deschis. Îți dai singur răspuns. Nu mă întreba cât durează. De asta când a fost întrebat Buddha inițial întrebarea asta, el a zis, care a fost primul lui răspuns? Lungmaten. Well, that means he refused to answer. A refuzat să răspundă. Nu mai pune întrebări stupide. Ghișera, când a început? Acum câte minute? Nu mai îmi pune întrebări stupide. De ce e stupidă? A început când s-au deschis semințele tale, ok? Tu ai creat clasa, nu mai da vina pe mine. E problema ta dacă durează prea mult. E vina ta dacă durează prea mult. Du-te la toaletă Yell at the mirror. și țipă la oglindă. Asta Probably have to pay este. a commission fees. Probabil ar trebui să dăm un comision la DCI. Okay. What's next? Ce urmează? This was described as the difference between making something out of nothing and making something out of something. Diferența între a face ceva din nimic sau din ceva. Totul este artificial. Lumea e artificială. Nu există nimic în lume. Cât din lumea asta e artificial? Totul. Deci, are vacuitate? Da. Există? Da. Este reală? E bine, da. Ieși în fața unei mașini și spunem ce se întâmplă. Tot o să-ți rupă picioarele, dar într-un alt fel nu este real. Apropo, încă suntem la capitolul 11, încercând să ne dăm seama dacă toate au pornit vreodată, au avut un început. Este artificial? Da. S-a întâmplat? Nu. S-a întâmplat de la tine? Da. Din perspectiva ta. Ok. Suntem la capitolul 12. Dacă se vă aduc aminte, era o investigație a faptului dacă durerea a fost creată de durere sau de altceva. Și apoi, titlul capitolului poate fi interpretat diferit sau citit. A fost durerea din viața ta creată de tine sau de altcineva? Este necazul din viața ta vina ta sau e vina soțului sau a soției? Este necazul în viața ta creat de tine sau de altcineva? Sau poți să-i mai spui așa, oare durerea cauzează durere sau non-durerea cauzează durere? Sunt două feluri în care poți să interpretezi.
titlu și avem 4 posibilități. Numărul 1. Apropo, sunt reprezentări diferite a diferitelor școli străvechi de gândire. De unde vine gândirea? Numărul 1. A fost durerea. A fost durerea cauzată de ea însă și asta e poziția Sakya. A doua poziție este durerea cauzată de altcineva în afară de Michael. Dacă Michael atinge un cactus, deci altceva l-a rănit pe Michael. Da, poți să spui. Au fost amândouă? Adică și Dumnezeu și altcineva? E o religie în India, jainism. Sau s-a întâmplat și pur și simplu și nimeni n-a făcut-o. Asta e poziția de la Sharvakas. E altă școală din India străveche care nu credeau în karma. Deci acestea sunt cele 4 posibilități. Normal, spunem că durerea e cauzată de cineva altul decât mine. Cactusul m-a rănit, spunem. Noi așa spunem. Acum. Asta e singurul argument normal pe care îl permit în acest curs. Cred că e normal. Dacă eu zic ție că durerea acestui angajat e cauzată de altcineva sau de el însuși, care e răspunsul tău? Angajatul e cel care e în durere, dacă vă dați seama. Dacă ai fost angajat într-o companie, treci prin asta zilnic. Cine a cauzat durerea? Cine îl rănește pe angajat? Deci am încercat să pun o conversație normală în teza asta. Pare că șeful rănește angajatul. Sunt două probleme celebre în viață. Una e cum te tratează șeful, alta e cum te tratează partenerul. Și copiii probabil fac parte din partener. Și atât de des întâlnit, dacă ai lucrat în companiile mari. Deci cine pe cine rănește? Este rănit de el însuși sau e rănit de altcineva? În cazul de față șeful care țipă la el. Deci, e rănit de el însuși. Asta e. Asta era o întrebare normală. Ok, suntem la capitolul 13 acum. Capitolul 13 se chema o investigare a factorilor. Și întrebarea ce ar trebui să ți-o pui este de ce au pus capitolul ăsta în adiție la ce alt capitol? Primul capitol, da? Primul capitol se cheamă o investigare a condițiilor, cauzelor și condițiilor. Iar acum capitolul 13 folosesc același lucru, factori, despre ce e vorba? Ar fi trebuit numit capitolul ăsta o investigare a... Uite aici un indiciu. Real și ireal. Real și fals și real. Sau o investigare a iluziilor. Asta ar fi un nume mai bun pentru acest capitol. De fapt, este o investigație a iluziilor. Investigarea a iluziilor. Hai să ne folosim de imaginea cu poșeta asta, da? Este reală sau nu? Da, e reală, dar e falsificată, da? E falsă, dar e reală. E o imitație. E o imitație de Gucci. Tot poți să-ți pui portofelul în ea și sticla de apă și alte chestii. Deci e un fals real. Este ceea ce pare că e? Funcționează? Da. Este ceea ce pare? Nu. Dacă nu mă crezi, du-te, stai în fața unei mașini și spune-mi ce se întâmplă. Oare fierul iluzoriu din mașină îți va rupe oasele sau nu? Deci nu spunem că nimic nu contează și nimic nu funcționează și nimic nu e real. Deci noi nu afirmăm negarea asta nihilistă. Acum, interlocutorul zice așa.
Oare frunzele se schimbă toamna? Oare culoarea frunzelor se schimbă când vine toamna? Oare frunzele se schimbă de la verde la galben? Da sau nu? Da. Deci au fost verde la început? Au avut o identitate când erau verzi? Sunt frunzele verzi? Da, deci au o natură, sunt verzi. Dacă nu ar fi avut o natură de a fi verde, cum se pot schimba ele în altă culoare? Dacă verdele nu era în ele, cum pot deveni ele galbene? Deci asta e o întrebare cinstită, da? Dacă nu erau verzi în sine, de ce spui că s-au schimbat în galben? S-au transformat în galben? Și uite următorul argument. Apropo, noi răspundem că dacă erau verzi, atunci nu s-ar fi schimbat deloc. Deci argumentul tău dovedește că te-ai înșelat, că e greșită afirmația ta. Pentru $100. E mai grea. Vă dau un indiciu. Are legătură cu vacuitatea. Hai să ne gândim. V-am spus eu gluma cu acel stareț al mănăstirii? Acea poveste cu starețul mănăstirii? Cred că am uitat să vă zic povestea. Ce e aia? Gaie. Este sfârșitul retreatului de vară. Deci timp de 3 luni, în vara, toți călugării trebuie să stea în interior. De ce? Ca să nu calci pe gândaci. În India, după monson, sunt milioane de gândaci. Dacă pășești oriunde, vei omorî milioane de animale. În general, e bine să stai în casă. E precum o carantină, cum e pandemia. E mai safe să stai în casă. Dacă poți să rămâi, nu ieși. Asta e retreat-ul de vară. Și Gaie înseamnă că ți-e permis să ieși. Toți au ieșit, cum e acum în Arizona. Toți au ieșit. Nu poți să mai găsești loc la restaurant în zilele astea. De asta trebuie să ne facem noi trupa noastră. Oamenii ies și în mănăstire poți juca niște jocuri timp de o săptămână. Poți să joci fotbal, să asculți radio, să faci board games, altfel de joc popular și să asculți radio. Și miracolul e că deodată toți au radio. Asta e miracolul. E cu adevărat miracol. Toți scot câte un radio. Și mi-aduc aminte, gluma ce-mi place să spun e că aveam mici probleme cu un stareț care acum a murit. Aveam mici certuri că nu eram de acord, că el nu era de acord că toți călugării să primească apă, așa că eu am plătit pentru o fântână acolo. Și astfel am devenit cel mai bun prieten al lui. M-am dus în camera lui să discut cu el și era Gaie în perioada aia. Și uite, acest stareț foarte relaxat, era strict, dar în perioada aia era foarte relaxat și se juca jocuri cu tinerii călugări și am vorbit atunci, am zis Mela, Chula, Meshona, Takare, Chula, Meshola, Dakare. Adică ce pana mea, dacă apa ia foc, ce vom face? Cum o să o stingem? Înțelegeți? Dacă tipul care e responsabil ca toți ceilalți copii să nu se joace în mănăstire, el joacă jocuri cu copii, atunci pe cine o să mai sun ca să raportez când văd alții că se joacă? Deci aia chiar mi-a adus multe celebritate la el.
I'll give you a clue. It's about it. Să vă dau un indiciu. E despre vacuitate. I better tell you or else we'll never finish the class. Hai să vă spun că altfel nu mai terminăm lecția. If you're a Buddhist Dacă ești budist and if you're studying impermanence, și dacă studiezi and as vacuitatea you study impermanence, și pe măsură ce studiezi you vacuitatea, have the instinct ai that emptiness is coming from its own side instinctul că vacuitatea vine de la ea însăși, in the world. tu ai distrus singurul antidot din lume. A miseducated Buddhist is more dangerous than Un anything. budist needucat e mai periculos decât oricine. It's truly dangerous. E foarte periculos. A Buddhist using mantras Un who doesn't budist care understand why the face mantre fără să înțeleagă de ce nu funcționează e periculos. Pentru că vor umbla vânzând ceva ce nu funcționează. E ca cineva care vinde extintoare de foc care știu că nu funcționează. Ce poate fi mai cinic de atât? Mai dur de atât? Să vinzi 100 de extintoare care nu funcționează. Când locul ia foc și nu funcționează. Deci, într-un fel, trebuie să ne educăm despre ce este vacuitatea. Pentru că dacă o neînțelegi, nu va funcționa pentru tine niciodată și vei suferi mereu. Ok? La fel și cu mantrele. Dacă apa ia foc, dacă crezi că vacuitatea e existentă prin sine, atunci avem o problemă și nu putem repara nimic. Ok? Ai înțeles? Ok. Nu știu dacă țineți minte poza asta. Cred că pe unele le-am sărit mai repede. Deci, suntem în capitolul 14 despre Sansarga. Ce e Sansarga? Contact între lucruri. Asta înseamnă. Cum se ating lucrurile între ele. Și pare corect că multe din învățăturile lui Nagarjuna depind de întrebarea asta. Pot lucrurile să se atingă unele de altele? Și să zic ce ar zice Nagarjuna de poza asta. Dacă vrei bani suficient de rău, astfel încât să rănești pe cineva, tu nu poți atinge banii. Dacă ești în competiție cu cineva sau banii nu îți poți atinge mâna, asta înseamnă că nu poți să ții banii în mână? Nu. Înseamnă că banii nu sunt reali. De ce? Pentru că pare că i-ai luat prin a-i apuca, dar nu, ci prin a fi, i-ai primit prin a dona la Clubul de Aur săptămâna trecută. Deci banii care crezi că i-ai furat, nu sunt banii pe care i-ai furat, sunt banii pe care i-ai primit pentru că ai donat săptămâna trecută, da? Da, din generozitate. Ea nu avea bani în mâna ei, pentru că ea crede că au venit din furat, dar nu, n-au cum. E imposibil. Următoarea. Despre ce a fost lecția asta? Mai țineți minte? Care era contextul? Poți recunoaște o persoană mai scundă fără una mai înaltă lângă ea? Și budiștii ce zic? Da, pentru că vine din mintea ta. Am auzit și explicații ciudate de alți americani budiști needucați. Cineva a scris o carte despre asta. Budismul e despre comparații. Nu poți să vezi. Adică scund vine în comparație cu lung. Adică totul, interdependența e că nu poți să recunoști cel mai îngust dacă nu-l vezi pe cel mai înalt. Da, e complet greșit. Buddha ar fi zis opusul, care e
poți vedea ceva înalt fără ceva ascund lângă el, pentru că totul vine din mintea ta. Nu depinde de două obiecte exterioare care sunt comparate unul de altul. Nu de acolo vine, ci din mintea ta vine. Poți să ai mulți înguști să vezi fără să ai înalți lângă ei. Și poți să găsești cărțile astea. E incredibil ce au scris oamenii. Următoarea. Nu știu dacă ți amintești, dar hai să luăm exemplu cel mai ușor. E o parte din cale pe care ai pășit, ai parcurs-o, altă parte pe care n-ai parcurs-o și o parte fix la mijloc. Deci capitolul ăsta e despre Sansarga, adică contact. Poate partea pe care ai parcurs-o să aibă contact cu partea pe care vei păși în continuare? Nu pot avea. Doar dacă nu te uiți atât de aproape. Și ăsta e un principiu. Doar dacă nu investighezi atât de aproape. Matak matcepa. Fără investigare, fără să verifici, adică dacă îți faci griji, dacă încerci să conduci înapoi la Rimrock în după-amiază ca să îți faci somnul de după-amiază și stai să te gândești pe care parte a drumului ai mers și pe care n-ai mers, poți să faci un accident. Sunt momente potrivite când chiar trebuie să conduci și să nu-ți bați capul unde ai fost înainte sau pentru că să faci accident. Deci asta e matak macekpa. Oare partea drumului de Rimrock pe care am condus atinge partea pe care o voi conduce? Există vreo intersecție între ele? Ok, sunt momente în viață unde nu trebuie să-ți faci griji, astfel încât să nu intri în alți oameni. Când ajungi acasă, înainte să te culci, poți să te gândești la lucrurile astea. Deci oare se intersectează ele? Da, dacă nu investighezi prea aproape. E un principiu celebru budist. Să-mi fi făcut mantrele, să nu le fi făcut. Ei, relax, fă-ți mantrele. Da, nu funcționează, știu că nu funcționează, da, știu, dar să funcționeze, fii bun cu oameni și să funcționeze. Ok, deci nu trebuie să le opresc. Geshe-la n-a zis niciodată să nu faci mantre, ci a zis, fă mantrele cu înțelepciune și apoi vor funcționa. Dar dacă n-am înțelepciune, pot să le fac în continuare? Da, poți. Mă vor ajuta? Da, intenția e puternică și ea. Fă, da, mai târziu încearcă să studiezi de ce funcționează și e cartea asta. E fix cartea asta. Și asta e cea mai celebră carte care explică de ce funcționează mantrele. De fapt, autorul a fost cel mai mare tantrica din istoria Indiei. Da, deci poate e o conexiune. 8.000 de pagini de cărți despre ideile lui despre tantra. Poate că știa despre ce vorbea, nu? Ce e poza următoare? Să-mi spune cineva. O poveste. Haide, ziceți-mi povestea din spate. Nu mă faceți pe mine să o repet. Geshe-la obișnuia să conducă învățătorul lui timp de 20 de ani. În fiecare lună ne opream la Howard Johnson, lângă nu știu ce pod, și Rinpoche ar fi zis, spune-i domnișoarei că nu vreau crema aia artificială de cafea. Adică dacă e creată, nu e naturală. Noi creăm lumea similar cum crema asta artificială e creată. Următoarea poză. Suntem la capitolul 15. O investigare despre Rangshin. Dăm o traducere frumoasă în cazul ăsta despre Rangshin. Adică nu e cea pe care o obișnuim de obicei să o traducem. Nu e natura aici. E un cuvânt mai potrivit pe care poți să-l spui, să-l folosești.
Care e o natură existentă prin sine? Hai că am identificat un cuvânt mai potrivit pentru natură existentă de sine. Anyway, identity. Identitate. Do things have an identity? Oare lucrurile au o Do they have a identitate? natural identity? Au o identitate naturală? And the first example we have is Și primul exemplu pe care îl avem, explain the example to me. cineva să-mi explice exemplul Is ăsta. this the last picture, baby? No. Este asta ultima poză? Nu, mai avem. What's happening? Ce se întâmplă aici? Two ways to fall off. Două modalități de a pica de pe pod. În bucătărie, când te cerți cu soțul, sunt două extreme în care poți pica. Prima, Which is the one that everyone falls off. care e prima în care majoritatea pică. What's the most common Care misunderstanding? e cea mai des întâlnită înțelegere? E că nu vine de la mine. Nu știu ce e în neregulă cu el. E foame, a avut o zi proastă, a fost trafic. Născocești toate motivele pentru care el nu se poartă frumos cu tine. Deci asta e o extremă, că vine de la el. Now the second extreme Acum, a doua extremă only falling este by badly trained. ajung acolo doar budiștii care nu s-au antrenat corect. If he's not coming from Dacă nu vine din partea lui, mereu trebuie să spui dacă, atunci nu există. E maia, iluzie, nu e acolo, nu există acolo. if the mantra doesn't exist, Dacă mantra nu există așa cum credeam eu că exista, atunci nu există mantre. if the mantra doesn't Dacă mantrele nu funcționează așa cum credeam eu că funcționează, nu există mantre. Și asta înseamnă că ai căzut în what's the proper cealaltă parte a podului. Care e atitudinea corectă despre mantre? Funcționează, dar doar dacă try to protect life? If I încerc să protejez vieți sau o încarc precum un capsator. all right, nice answer. Ok, Let's go. We're almost done. Hang in there. suntem aproape de final. Mai stați puțin. The next chapter 16. By the Următorul way, capitol, only 16. 17 we're done. Okay. Yay. La 17 ne An oprim. investigation of Se cheamă bondage o and freedom from investigare a înlănțuirii și eliberării de înlănțuire. Deci, înlănțuit și ruperea lanțurilor, ca Schwarzenegger, da? bondage. And this picture was Și în called poza asta se cheamă removing the handcuffs from a nobody. să înlături cătușele de la un nimeni. Deci cine e legat de ce e legat? Yeah, I'm chained to Deci eu sunt legat de or yeah, good. Or my body and mind. corpul, corp al meu, eu sunt legat de un corp muritor și pe măsură ce îmbătrânești devine serioasă treaba. Când ești tânăr, zici ok, da, dar mai târziu în viață ești ok, corpul se destramă și îți dai seama că ești legat de el și nu poți să ieși din el. Și mintea de asemenea ești legat și de mintea ta și niciunul nu e sănătos, niciunul din astea se destramă și nu poți să ieși din ele, ești legat de ele, da? Then Nagarjuna Și said, Nagarjuna zice așa, ok, the nu, thing you think you're chained lucru de care crezi că ești legat nu este real. Tu ești legat de ceva ce tu ai produs, ești legat de ceva ce tu vezi că îmbătrânește pentru că tu nu ai avut grijă de semințele tale, așa că ai grijă de semințele tale și nu vei mai fi înlănțuit. That's freedom from Ok, bondage. asta e liberarea de înlănțuire. Următoarea poză. This is chapter 17. Yay, Ăsta e we reached the capitolul last chapter. 17. Am Chapter ajuns la final. investigation of Capitolul se cheamă o investigație a karma, karmei, which is a long chapter. care e un capitol lung. We spent a couple of Și classes, am 2 or 3 classes. Am avut 2-3 lecții pe capitolul ăsta. Deci, This represents asta Chetana reprezintă and Chetayitva. Cetaitva, Yeah, karma in the form of karma sub forma karma in the form of în intention. forma intenției și sub forma a ceea ce ai făcut. Și asta e fie bun sau rău, intenție. It's interesting, I think. Interesant, când that Buddha a predat Nagarjuna karma, first talks about karma Nagarjuna in vorbește the context of în contextul and doing what you thought. de a gândi și apoi a face ceea ce ai gândit. Nu zice despre cele 10 tipuri de fapte, zice că toate karmele sunt împărțite în ceea ce gândești și ceea ce Which is very ai făcut după ce ai gândit. Abhidhamma.
Abhidharma, așa începe Abhidharma. De ce se focusează la așa mult pe Abhidharma? Pentru că celelalte școli încă nu existau la vremea lui Nagarjuna. Nu exista numai conștiință, nu exista Sautantrika. Deci lucrurile astea sunt vechi. Lucrurile astea sunt de acum 2000 de ani. Faptul că le poți citi 100 de generații mai târziu, asta zice ceva de liniaj. Liniajul ăsta a fost ținut foarte strâns, foarte frumos. În mod normal, nici cu părinții nu prea mai poți să discuți. Da, fă asta înmulțit cu 100, deci e un miracol că putem citi lucrurile astea. Chiar zice ceva despre liniaj, că zice că despre funcția lineajului a fost ținut timp de 2000 de ani, e incredibil. Două tipuri de karma, da? Deci a gândi și ceea ce te inspiră să faci gândirea. Următoarea. Pentru $100. Cineva să-mi zică de ce e relevantă poza asta. Pentru $100. Mamă, câți bani am dat. Mamă. Și voi încă nu sunteți entuziasmați de banii ăștia? Cele 7 tipuri de karma. Zice, e o ghicire, dar nu, ai greșit. Ce tematică era în capitolul ăsta care poate fi reprezentată prin poza asta? Ce se întâmplă în poza asta? E o cameră de așteptare la un interviu, da? Deci, unde rămâne karma până când rodește? Acum ca să câștigi $100, dacă karma era... Sunt două probleme aici. Dacă era neschimbătoare, cum? Dacă era neschimbătoare, n-ar putea produce nimic. Și dacă era schimbătoare, dacă intra și ieșea din existență, cum poate susține, cum poate rodia? Deci, cum așteaptă karma până când ea se deschide? Da? Despre asta e. Asta e o problemă majoră. Și asta ne ajută să răspundem la întrebare. Pentru $100, următoarea poză ne ajută să răspundem la întrebarea asta. Chumisawa. $100. Ce înseamnă? Hey, work it out, then you can share the money. Mai încearcă. Trebuie să ai un Chumisawa. Trebuie să ai un astfel de contract. Ce zice contractul? Nu pleca, nu uita. Nu se estompează. Ce nu se estompează? Karma rămâne cu tine până când rodește. E un contract între tine și karma ta. Imediat ce faci orice, primești o neuitare corespunzătoare. Imediat ce scobești nasul, ți-ai făcut 10 neuitări de genul ăsta. Și ele rămân cu tine. Și asta ne ajută să explicăm de ce karma rămâne cu tine, fie că e schimbătoare sau neschimbătoare. E un fel de lipici, e un contract între tine și semințele karmice. Tu stai cu mine până când te deschizi, da? Ok, hai să citim contractul, da. Ți-ai scris un contract cu karmele tale, care ele rămân cu tine lipite până când rodesc. Următoarea poză. Ceva putred face altceva să fie putred. Are legătură cu primul adevăr, Arya. Și al doilea adevăr, Arya. Are două părți, al doilea.
First argument, truth is Primul the money's going este down. adevărul suferinței. Banii se duc. Huh? There's two part. What, karma and yeah, karma and Da, negative emotions. Okay. karma și emoțiile negative. Dacă If the cause is crappy, then the cauza e nasoală, atunci și rezultatul va fi nasol. Dacă apple pie you make, it's gonna taste bad. mărul e stricat și plăcinta de mere va fi stricată. Deci ce înseamnă? Dacă karma și emoțiile negative sunt impure, Meaning însemnând good, self-existent. existente prin sine, cum ar putea face ele Yeah. How could they make a pure result? un rezultat pur? Cum ar putea produce un How rezultat could pur? you get? Cum poți să How could primești you get a changing result? un rezultat schimbător dintr-o acțiune neschimbătoare? Da? If the action was Dacă not acțiunea empty, nu avea then the vacuitate, action- if the atunci action had an dacă identity, acțiunea avea o identitate, atunci ea nu se poate schimba. Dar dacă totuși a produs un rezultat, viața ar fi fost ciudată. Ar trebui să fii foarte atent pentru că rezultatele apar fără ca tu să faci nimic. Și chiar și în lumea normală ei s-ar plânge dacă ai primi watermelon, no, lettuce growing all over uh, yard, which you didn't salată even in the în normal curtea ta pe care n-ai it's weird. plantat-o. Chiar și în lumea normală oamenii ar zice că ceva e ciudat la mijloc. Yeah, one more picture. Ok, cred că mai avem aici o singură poză. No, is that the last picture? Asta e ultima? Okay. Did we? Ok, am făcut-o pe ultima. Oh, we didn't do the movie picture. Let's do it. I'll explain it in a moment. Hai să We'll call facem it a și day. o să explicăm și punem punct, da? This is Asta este un... okay. Yeah, you can make some money here. Da, deci poți face aici $300 pentru ultima parte din curs și apoi bunicul se duce acasă și se culcă. Sau încă 20 de întâlniri mai are. For $300. Pentru $300. Îți zic despre ce e poza asta. The picture was about. Poza era despre... Do you realize this picture was? Îți dai seama că What do you call it? poza asta era Scripted. un scenariu. Era It's în not parte dintr-un scenariu. Poza nu e reală. Somebody paid somebody to come and stand Cineva there so they can a make a plătit pe picture. cineva să vină să stea acolo să pară că ei fac un film, So ceva. you gotta. It's all fake. Deci e falsă, da? Poza asta e falsă. Cineva a plătit pe cineva să se prefacă că regiza un film. Și filmul este, Also pretending. de asemenea, e ceva prefăcut, da? Deci nu e inteligentă poza asta. Dar fii atent, asta nu e poză cu oameni care fac un film. E falsă, da? Cineva i-a plătit și a trebuit să plătesc eu $5 pe poza asta, că e falsă. E falsă, o poză falsă a cineva ce face un film fals. Și acum să-mi spuneți care e explicația a ceea ce am studiat. Care e ultimul lucru pe care l-am studiat în ultima lecție? Yeah, but what was the example? Come on. Yeah, it's a different apple. Boy, that's a short attention period. What apple were we talking about? Despre ce măr discutam în ultima lecție, la finalul lecției? Say again. No. What apple were we talking Despre about? ce măr discutam noi? We were talking about an apple tree. Vorbeam de un pom cu mere. Yeah, keep going. You're gonna make $300. Keep Hai, going. continuă. Yeah. There was a tree Deci era un copac emanated și by. emanat de Buddha. E Buddha? It's not really. Nu e cu adevărat Buddha, pentru că nu poți să urci pe el să-i... What happened? What the tree do? Și atunci ce a făcut pomul? Made A a. făcut un măr. And what the apple do? Și ce a făcut mărul? Made a worm. A făcut un vierme. How many Câți real trees, apples, and worms there? copaci reali, mere și viermi sunt acolo? 0. Și de ce e relevant asta în discuția despre You karma? already got $300. Deja ai primit $300, dar să te ajute cineva.
De ce vorbim de asta? The other guy said, look, if it's fake, it's not Celălalt karma. tip a zis, uite, dacă e fals, nu e karma și nu e nici rezultatul ei. Și noi zicem așa, Results are fake. toate karmele și rezultatele sunt înșelătoare, false. Adică vrei să zici că Buddha nu That's poate also fake, emana? but it's real, isn't it? Și aia e fals, dar e real, nu? Poți urca pe măr, pe pom, poți mânca What do the tree, mărul. the apple, and the worm represent? Deci ce reprezintă pomul, mărul și viermele cu privire la karma? Cele trei lucruri se întâmplă cu karma, similară cu calea pe care ai parcurs-o, pe care urmează și cea de mijloc. Cineva face ceva. Continuă acel lucru și apoi se deschide. Deci, toate sunt ireale, dar le poți folosi. Nu sunt reale, dar te poți folosi de ele. Adică când faci mantrele din Medicine Buddha și vindeci cancerul cuiva, e complet posibil, dar doar dacă au vacuitate. Doar dacă energia mantrei vine de a fi tratat, de a fi salvat vieți, a fi respectat toate viețile pe această planetă, atunci primești putere la mantre și mantrele pot vindeca cancerele. Dar dacă nu înțelegi asta, mantrele sunt un fel de... Sunt acolo, dar... Na, nu, adică încearcă să te folosești de ele, dar nu ai nicio garanție că vor funcționa. Adică înțelege că mantra are vacuitate și tu trebuie să o încarci cu karma ta și atunci vor funcționa. Deci nu poți să stai doar făcând mantre toată ziua fără să încerci să salvezi mediul. Deci asta e o modalitate simplă de a ajuta 8 miliarde de ființe. Plantează un copac și apoi fă-ți mantrele. Ăla ar fi fost un copac adevărat. Deci mulțumim că ați venit la cursul cu Nagarjuna, îi mulțumesc lui Tim pentru că, Doamne, e chiar un maestru la a face ca lucrurile să se întâmple. Nu știu cum reușește, dar probabil este o emanare a cuiva. Apoi Paci, îți mulțumesc că ai venit și tu din Mexic și ne ajuți să filmăm. Chiar ne distrăm. E mai multă distracție când am mai mulți prieteni. Mulțumesc și lui Rebecca că a venit și ea din Los Angeles. Că și tu ai niște abilități faine de... Eli, mulțumesc că m-a condus și că plătește toți studenții mei la care sunt dator. Ghelse, mulțumesc din Diamond Mountain și că ai grijă de clădirea asta, ca noi să avem lecții aici. Ei, mulțumesc și Cristinei Casica pentru că ne-a hrănit bine în timpul filmărilor. Deci, ne-am simțit chiar bine, chiar sunt recunoscător. Vă mulțumesc și lui Johnny Lama și lui John Brady că l-ai salvat pe Johnny Lama. Ok, ne vedem mai târziu. Yay!